Bună din nou! Vă pupă Găbițu, mi-a fost dor de voi, de mine nu știu, dar o să vedem la final impresiile voastre. Suntem din nou unde putem fi decât în minunatul oraș Brașov. Cred că din punctul multora de vedere numărul 1 din România. Într-o zi superbă de vară de data aceasta, cu inimile calde, cu atmosfera surprinzătoare, cu multe efecte din jurul nostru. Într-o parte se aud cântând la, nu știu cum se numește, ca un fel de țambal din acela. Uite, hai să-l filmăm. Bună! Bună, ce faci tu? Aoleu! Da, să continuăm, avem un prichindel. Aoleu, sper să nu se fi rătăcit, dar ne descurcăm. Și încercăm să aducem bucurie și să schimbăm un pic starea de spirit, deoarece, după cum știți, trăim vremuri tulburi în toate punctele de vedere. Nu e ok, nu suntem ok nici financiar, nu suntem ok nici din punct de vedere al liniștii, că și Europa și întreaga lume fierbe, război colo, din păcate. Așa că hai să fie pace și să aducem bucurii în sufletele oamenilor. Vom vedea ce va ieși și la final ne revedem. Vă pup! Să rămână, doamnelor, mă scuzați că vă deranjez. Vă deranjez cu o întrebare. Vreau să vă întreb când ați primit ultima dată o îmbrățișare și de la cine? Astăzi, de la nașa mea. De la nașa, bun. E logic și normal să primim de la persoane din familie, la prieteni, la cunoscuți. Dar vi s-a întâmplat vreodată, că aveți o vârstă, să primiți o îmbrățișare pur și simplu de la un străin? Nu. Nu? Și vă doriți să vă îmbrățișez, să vă ofer o îmbrățișare gratuită? De ce nu? Să rămână. Doamne ajută. Haideți și dumneavoastră. Să rămână. Sunteți ok? Da. Toate bune, mulțumesc. Gabriel sunt. Mariana. Să rămână, doamna Maria. Să rămână, doamna. O zi minunată vă doresc. La fel, să Vă pup. aveți sănătate multă, Doamne ajută. Să vedem, la tinerețe. Bună! Gabriel mă numesc. Am și eu o rugăminte la tineri. Vreau să te întreb și eu ceva. Când ai primit ultima dată o îmbrățișare? A trecut ceva timp? Ok, bineînțeles, de la cineva de apropiat. Nu? Nu? N-a trecut așa mult. Am înțeles. Dar ți s-a întâmplat vreodată să primești o îmbrățișare de la un străin? Nu chiar. Nu chiar, adică străin, nu străin că era, îl cunoșteai, așa, efectiv să te întâlnești cum s-a întâmplat acum cu mine și să-ți ceară cineva să te îmbrățișeze, bineînțeles, dacă îți dorești. Că... Sunt foarte transpirată, deci Dar nu contează nicio problemă. Nu asta este despre interacțiune între oameni, despre a schimba o energie bună, că nu vine unul să te... Una e când stai și te supără cineva și te-a tulburat pe ziua aia, nu ești bun de nimic, și una e când cineva încearcă să-ți ofere o stare bună, zic eu, pentru o îmbrățișare, fiindcă îmbrățișarea nu este ceva care, adică e ceva care nu se vede, dar rămâne. E un lucru foarte important. Dacă îți dorești, cu drag îți dau o îmbrățișare. să nu ajung pe internet. Nu ajungi. Mulțumesc. Să rămână. Gabriel sunt. Gabriel sunt. Mea, îmi pare Să rămână. Zi minunată. Pup. La fel. Bună, fetelor. Mă scuzați că vă deranjez. Vreau să vă pun și eu o întrebare. Nu trebuie să te rușinezi, că nu mușcăm oameni. Vreau să te întreb când ați primit ultima dată o îmbrățișare? Astăzi. De la cineva apropiat, bănuiesc, nu? Da, e normal și firesc să primești o îmbrățișare de la prieten, de la mamă, de la tată și așa mai departe. Dar vi s-a întâmplat vreodată, chiar dacă sunteți tinerele, să primiți o îmbrățișare de la un străin? Pur și simplu așa? Nu? Și v-ați dorit să vă îmbrățișezi? Îmbrățișarea este gratuită, dar bineînțeles este interacțiune, că mi s-a întâmplat în chestiile astea pe care le fac să zic, nu mulțumesc. Dacă aici nu mulțumesc, e un schimb de energie, o chestie frumoasă care îți rămâne, adică nu e ceva palpabil, cu toate că câteodată am încercat să vin cu o chestie, știi, și automat când vede lumea că îi primești, păi îi dau o îmbrățișare că mi-a dat ceva. Pur și simplu, fără fără niciun interes, că zice, dar de ce mă îmbrățișezi? Dom'le, sunt niște chestii, apropo, sunteți tineri, trăim niște vremuri de, nu știm dacă mâine ne mai trezim. Ați văzut că vine o dată, face bum și gata, am dispărut. Orașe întregi care sunt în colaps din toate punctele de vedere și trebuie să ne bucurăm, nu știu, de o interacțiune, de clipa de acum, că poate peste 2 minute zici, bă, uite, nu i-am dat o îmbrățișare, știi, și
Acum nu mai am cum să o dau. Îți dorești? Adică vă doriți? Hai! Doamne ajută! Vă pup! Gabi sunt? Maria. Gabi. Zi minunată vă doresc! Hai să vedem că s-ar putea să fie refuz. Bună seara! Vă deranjez cu o întrebare, dacă nu vă supărați. Da. Vreau să vă întreb, când ați primit ultima dată o îmbrățișare? Sincer să fiu, nu mi amintesc. Nu vă amintiți. Deci și dacă a fost foarte de mult. Da. Am înțeles. Ei, vedeți, în lumea asta sunt lucruri care ni le dorim și câteodată se întâmplă, câteodată nu se întâmplă. Nu cred că există om pe pământ să nu-și dorească să aibă sentimentul ăsta de a îmbrățișa și de a fi îmbrățișat de copil, de un prieten, la un eveniment și așa mai departe. Cazul dumneavoastră este, ca să zic așa, particular. Probabil că n-ați stat în preajma oamenilor care și-au dorit, poate dumneavoastră v-ați dorit și n-ați întâlnit persoanele potrivite. Dar vi s-a întâmplat vreodată, că aveți totuși o vârstă, să primiți o îmbrățișare de la un străin, pur și simplu. Ca de exemplu eu, că eu sunt un străin, nu sunt apropiat, apropiații sunt apropiat. Nu vi s-a întâmplat? Nu. Deci cu atât mai mult nici. Și v-ați dorit să vă îmbrățișez, să vă ofer o îmbrățișare gratuită? Dacă tot ne-am întâlnit și am socializat? Nu neapărat, dar pot să întreb de ce mă fun. O să vă povestesc după. E o interacțiune, e o chestie frumoasă care probabil că nu sunteți la curent cu online-ul. Sunt foarte mulți care încearcă să aducă un zâmbet oamenilor și să le schimbe o stare, fiindcă trăim, ați văzut, trăim vremuri în care astăzi vorbim, astăzi minutul ăsta și peste 2 minute nu mai suntem, adică nu știm. Și încercăm să aducem un pic de bucurie în sufletul oamenilor și asta este. În momentul când îl întrebi pe cineva, trebuie să primești acceptul și nu poți să vină așa cineva la tine. Stai, domne, înțelegeți? Eu aș dori, mai ales că sunt un străin, să vă ofer o îmbrățișare gratuită, cum se zice, în condițiile în care Mulțumesc pentru buna intenție să sunteți mulțumiți doar cu socializare, atât. socializăm. În regulă. Gabriel sunt, vă doresc o seară minunată. Și vă doresc. Cum vă numiți? Viorel. Viorel. Domnul Viorel, seară frumoasă și sănătate multă să aveți. Bună băieți! Gabriel sunt. Gabriel mă cheamă și pe mine. Gabriel, mă bucur. Vreau să vă întreb și eu ceva. Când ați primit ultima dată o îmbrățișare? Dacă nu sunt indiscret. Ultima dată. Bănuiesc că de mai multe. Ultima dată când? Da. Ieri. Oricum curând. Da. De la persoane apropiate, bănuiesc, nu? Ok. Vi s-a întâmplat, nu, sunteți tineri, dar vi s-a întâmplat vreodată să aveți o interacțiune cu un străin și să vă îmbrățișeze sau vi s-a întâmplat ca pur și simplu să primești de la un străin? Eu sunt un străin pentru voi, nici măcar cunoscut. Vi s-a întâmplat? Nu vi s-a întâmplat, bănuiesc. V-ați dori să vă îmbrățișez, să vă ofer o îmbrățișare gratuită. Deci, efectiv, e un schimb de energie, o chestie frumoasă care rămâne. Adică nu e ceva, adică ceva care schimbă starea. Știi? Mi s-a întâmplat să am un om abătut așa și după să-l văd zâmbind. Adică e o chestie foarte interesantă. Că te duci să povestești ceva de genul, cum să zic, nu ceva să te duci să intri în sufletul lui, că au fost foarte mulți care au zis nu mulțumesc. Nu mulțumesc, nu poți mai mult decât îți permite omul să te apropii de el, chiar și într-o conversație. Și îmbrățișările acestea sunt schimb de energie, adică rămâi cu o chestie, bă, iau, te-a trecut un străin, era în parc și mi-a oferit o îmbrățișare, bineînțeles, dacă vă doriți. E ok? Da, sigur. Mulțumesc. La fel. Ce să vă zic, să fiți bine, fericiți și sănătate multă și vouă și familiile voastre. Seară minunată, vă pup! Pa! A pune soare e o senzație de aia frumoasă. Hai să încercăm, să vedem. Bună seara, doamnelor! Mă scuzați că vă deranjez. Vreau să vă pun și o întrebare. Când ați primit ultima dată o îmbrățișare? Astăzi. De la cineva apropiat, bineînțeles, nu? Da. Dar vi s-a întâmplat vreodată să primiți o îmbrățișare de la un străin? Da, Ca de exemplu, da? Bineînțeles. Și v-ați dori să vă mai îmbrățișez și eu, sunt tot un străin și eu. Că îmbrățișarea este ok, adică nu ne certăm, nu ne batem, că oamenii mai vin. Nu-i soția, nu este despre soția. Ea este cameramană. Nu, vă povestesc după aia. Nu, o să fac niște montaje. E o chestie de interacțiune și un experiment social.
Sunt foarte normal mulți să dumneavoastră. deschid, Nu, nu. E o stare de bine. Da, dacă asta vreau să vă zic. Da, știm, Că sunt, folosim metoda cu îmbrățișarea. sunt foarte multe persoane, mi s-a întâmplat și nouă, pur și simplu să te apropii și să aibă senzația că mă agasează dacă ăsta mi-a telefonul. A zis că sunt termină o lume nebună în care ai impresia ce mai face și odată ți-a. Cunoaștem Adică se simte și oamenii, nu? teoria cu îmbrățișatul. Știm, Vă doresc să... știm, sănătate. Adică, Sănătate băi, multă. bun, sănătate, dar mă lăsați să vă îmbrățișez. Da. Aia era ideea. Aia era ideea. Haideți și dumneavoastră. Gabriel sunt. Ana. Să rămână, doamna. Să rămână, doamna. Sănătate. Seara minunată, vă pup. Mulțumim. La revedere, Sănătate. sănătate. Încă o încercare. Bună seara. Mă scuzați că vă deranjez. Vreau să vă pun și o întrebare. Când ați primit ultima dată o îmbrățișare? o îmbrățișare. Da. M-am primit acum de vreo 2 săptămâni. De la cineva apropiat? fiica mea. De la fiica dumneavoastră. Bun. E o chestie normală și firească. Dar vi s-a întâmplat vreodată că totuși aveți o vârstă să primiți o îmbrățișare de la un străin? Nu prea așa. Nu se întâmplă des. Am văzut așa ceva. Ați văzut? Ei, eu sunt acel cineva care vă doresc și o îmbrățișare La fel și eu. gratuită și sinceră. Câți anișori aveți? 70. Wow, 70, da. Mulți înainte. Cum vă Chiar numiți? pe Tibor. Tibor. Eu sunt Gabriel. Zi minunată, seară frumoasă și sănătate la toată familia. Vă pup, sănătate. Bună, dragilor, cam asta a fost pentru astăzi. Iarăși, totul spectaculos și frumos. Niște doamne drăguțe chiar mi-au spus că ce frumos este să interacționezi în felul acesta, deoarece interacțiunea asta și îmbrățișarea schimbă starea omului. În bine, bineînțeles. Și zic, ia uite, Doamne, ce știam întotdeauna și ce știm cu toții, nu știm să facem. Ceea ce fac eu și ceea ce probabil mai fac și alții, ar trebui să facem nu des, foarte des. Și n-aș zice zilnic, aș zice de mai multe ori pe zi. De ce? Că uitați cum pur și simplu prin căldura pe care o emani și prin energia bună cu care vii la om, reușești să-l faci pe om să schimbe starea și să zică, oh, ce bine sunt. Oameni care au zis, oh, n-am fost îmbrățișat de mult timp sau am și uitat de când. Și vii să-i oferi o îmbrățișare și să schimbi starea și la final să spună mulțumesc. Vă mulțumesc că v-am cunoscut. Foarte interesant. Vă doresc tuturor să aveți parte de așa ceva, nu săptămânal, nu lunar, dacă s-ar putea, de câteva ori pe zi. E o chestie minunată și cred că în momentele astea tulburi, dacă mâine nu ne mai trezim, că unii s-ar putea să nu se mai trezească în motive, rămâi cu acea stare de bine pe care o am eu și pe care am și împărtășit-o, chiar dacă mi s-a întâmplat o dată sau de 2 ori, să fiu refuzat, pur și simplu. Oamenii sunt speriați, se reticeți. Pentru asta nu contează. Eu am ceva de oferit care nu se vede, nu vezi. Și acum vă ofer ceva. Sper să și simțiți. Nu e vorba despre a da ceva palpabil, ci a da ceva care rămâne și a doua zi, dacă te vei trezi, vei constata că ai rămas cu ceva în ziua de ieri. O chestie minoră, zic eu, dar totuși majoră pentru suflet. Vă pup și vă îmbrățișez virtual. Mii de pupici de la Găbițu, drăguțul.